3 reprize de 5 minute, loviturile de coate sunt interzise în acest meci. De asemenea, lupta continuă și la sol, chiar dacă unul dintre sportivi a picat din lovitură. Nu dă mâna Ion Pascu cu Izidor, vrea să-și ia revanșa pentru prietenul său, să vedem dacă va și reuși. Meciul așteptat de toată lumea în această seară. Începe prima repriză, să vedem cum va aborda Pascu acest meci, cum îl va aborda Izidor Bunea. Au fost câteva lovituri de picior trimise de Izidor Bunea. Bună această dreaptă trimisă de Pascu. Da, în clinci acum Pascu, să vedem dacă își va duce adversarul la sol. Foarte bună secerarea, deja l-a dus pe Izidor pe spate. Da, am văzut o primă dreaptă trimisă la corp de Pascu. Câteva lovituri cu brațul stâng pentru încearcă un armbar în acest moment Izidor, să vedem dacă va reuși să-i ducă piciorul peste capul lui Pascu. Se apără foarte bine Pascu, da, reușește să iasă din acea poziție periculoasă. Da, mai lung în picioare Izidor Bunea față de adversarul său și mai înalt cu 9 cm. Încasează deja Izidor la sol, are câteva lovituri pe care le-a primit până acum. Foarte bună lovitură cu brațul drept trimise de Pascu, lovituri în figura adversarului său. Dacă va reuși Izidor Bunea să mai iasă din această poziție, foarte bine. Dreapta puternică a lui Pascu, care îl ține cu brațul stâng de cap și lovește cu dreapta. Izidor nu face decât să supraviețuiască până acest moment. Trebuie să se apere. Da, Bunea, aceste lovituri cu brațul drept trimise de Pascu în figura adversarului. Da, se duce în control deasupra acum Pascu. Se ajută de gardul cuștii și împinge cu picioarele Izidor Bunea, încearcă să iasă. Foarte bine l-a întors Pascu pentru a nu lăsa pe acesta se împingă în cușcă, însă din nou Izidor se blochează bine la sol, dar cât va mai putea să reziste în această poziție, pentru că Pascu deja de un minut trimite foarte multe lovituri. Se duce acum după un braț, Pascu renunță la... Da, și-a setat armbarul pe acel braț, să vedem dacă va reuși să și prindă brațul. Izidor nu trebuie să-și extindă mâna stângă, iată, avansează cu șoldurile Ion Pascu, probabil va urma un armbar pe acel braț, nu dă drumul la priză, din nou se duce pe brațul drept al lui Izidor. Se lasă acum peste adversarul său Pascu și controlează foarte bine adversarul la podea și a construit foarte bine și acest atac Pascu. Foarte greu acum pentru Izidor să mai iasă din acest mount, high mount, așa cum se numește, cu șordurile sub umerii lui Izidor Pascu. Bună stânga trimisă de Pascu, îl ține foarte bine cu brațul drept acum adversarul său. Acum se va duce pe armbar, pe brațul stâng, se duce Pascu, bine, explodează Pascu, și frumos, bate, da, Izidor. Bate Izidor Bunea și este victoria obținută de Pascu, finalizare pe brațul adversarului în prima repriză. Excelentă victoria obținută de Pascu în această primă repriză. Da, Ion Pascu, o descărcare de adrenalină, spuneam, este o revanșă pentru el. Nu a uitat că Izidor i-a lovit prietenul și iată un meci perfect făcut de Ion Pascu și a dus adversarul la sol, l-a controlat, a trimis mai multe lovituri și în cele din urmă a setat acel armbar perfect. Iată, vedem o reluare, a extins brațul Izidor, exact ce spuneam că nu trebuie să facă acesta. A bătut Izidor de când a prins brațul Pascu, a intervenit George Stanciu în cele din urmă, arbitrul din cușcă. Victorie, flawless victory, cum s-ar spune la Mortal Kombat, pentru Ion Pascu. Victorie foarte frumoasă a lui Pascu, un procedeu reușit de luptătorul bucureștean împotriva lui Izidor Bunea. Și nici n-a așteptat Izidor Bunea să finalizeze Pascu, a și bătut în piciorul adversarului. Iată din nou cum se răsucește pe acest armbar, foarte bine și foarte important presiunea cu piciorul stâng pe cap a lui Pascu, l-a împiedicat pe Izidor să nu facă podul și să apere această poziție și această finalizare la sol. A încercat Izidor să se rostogolească peste Pascu atunci când acesta s-a dus pe armbar, dar foarte bine a reușit să finalizeze Pascu. În prima rundă, colțul roșu, obținută de Ion Pascu în această ultimă partidă de la Fight Night în direct de la turnul Severin. Avem o victorie foarte rapidă și foarte frumoasă obținută de Pascu împotriva lui Izidor Bunea într-un meci excelent făcut de luptătorul bucureștean.